Preluăm imaginea anterioară, vorbind despre prezentarea PowerPoint realizată cu tabla ceramică interactivă M. Suntem în cazul unei foi deschise, o pagină deschisă în prezentarea noastră PowerPoint și vom exemplifica cum putem să facem adnotări pe baza textului. Pentru aceasta, de la primul buton al meniului magnetic vom accesa modul de scris a stilului interactiv. În acest caz, stiloul scrie deasupra textului existent. Alegând culoarea roșie, putem să subliniem sau să marcăm porțiuni din text cu o culoare roșie. De asemenea, putem să facem evidențiere asupra textului. Pentru aceasta vom alege iconița cu paleta de culori, unde vom alege tipul liniei pe care vrem să o folosim. În acest compartiment avem 3 butoane. Primul este pentru stilou, tip marker. Al doilea este pentru radieră, instrument de șters. Iar al treilea este pentru evidențiator. Vom da click cu stilou interactiv pe evidențiator și vom alege o culoare de aici, din acest câmp, de exemplu, galben. Vom spune OK și acum vom putea să evidențiem texte cu culoarea galbenă. În acest moment. Pentru a reveni la funcțiile inițiale, trebuie să apăsăm din nou pe butonul paletă de culori, să mergem să selectăm modul scriere cu markerul și să alegem o culoare cu care vrem să lucrăm. De exemplu, culoarea neagră. Roșie, să zicem. Roșie. Alegem roșie de aici. Da? Ok? Și am revenit la culoarea inițială roșie. Pentru a schimba culoarea roșie în culoarea neagră sau în alte culori din gama de bază, de 4 culori, apelăm din nou la butonul de pe meniu portabil și trecem în modul de scris negru. Pentru a șterge tot ce am notat, apăsăm pe butonul de ștergere integrală. Dacă vrem să salvăm această pagină exact așa cum este, cu toate anotările pe ea, apăsăm pe funcția de salvare, care este discheta, momentul în care primim mesajul că această foaie s-a salvat în fișierul dinainte prestabilit pentru salvare de lecții interactive. Nu am modificat documentul de bază. Documentul de bază a rămas același. În schimb, am creat o nouă pagină, un nou fișier, în care doar această pagină apare cu toate marcările efectuate. Acest lucru poate fi foarte util atunci când în urma unei prezentări dorim să împărtășim cu auditoriul prin e-mail documentele făcute în acest mod. Cam atât despre prezentarea PowerPoint. Revenim cu elemente interesante despre tabla interactivă în următoarele episoade.